concluziile. Iată, ne apropiem de sfârșitul acestor zile de exerciții spirituale și după ce am participat la toate meditațiile, la toate rugăciunile și la discuțiile în grupuri mici, e important acum, în final, să adunăm, să strângem, să vedem cu ce rămâne. Tema exercițiilor spirituale din anul acesta, Tinerii Speranța Bisericii. Cum pot deveni tinerii speranță pentru biserică? Ce am înțeles noi în aceste zile? Ce au însemnat aceste zile pentru fiecare dintre noi? Sunt convins că pentru unii au însemnat mai mult, pentru alții mai puțin. Unii au reușit să se regăsească în aceste zile, alții le consideră ratate. E important ca în finalul acestor exerciții, deci în seara aceasta, câțiva dintre dumneavoastră să-și exprime gândul lor. Ce au însemnat aceste zile pentru mine, pentru grup, cu ce mă întorc acasă? Deci, toată iubirea și îndurarea ta pe altarul lumii răstignituiești și pentru oameni zilnic te jertfești. Cerul și marea, tot ce e în ea, undele valea și mă numesc Coman Daniel, am 15 ani și sunt din Târgu Ocna. Deci încercăm să păstrăm liniște și să ascultăm. Important este gândul celor care vor veni în față. Grup, iar reprezentanții acestuia m-au ales pentru a-i reprezenta aici. Noi, în grupul nostru, am dezbătut mai multe teme, cum ar fi cum să te alegi un prieten adevărat sau cum să te apropii mai mult cu inima de Iisus, însă important este cu ceea ce noi am plecat de acolo. Eu personal am venit aici la Butea pentru a-mi regăsi liniștea sufletească. Când am plecat de acasă, eram cu totul o persoană neliniștită sufletește. Nu mă mai înțelegeam cu părinții, în casă pur și simplu era un calvar. Nu mă mai înțelegeam deloc cu prietenii, aveam mereu păreri împărțite. Mă considera de acum ca pe cineva pe care trebuia să-l izoleze și să nu discute nimeni cu el. Excursia la Butea, prin exercițiile sale spirituale, era ultima mea șansă de a mă recăpăta la loc. Însă eram sigur și aveam speranță că după ce voi pleca de aici, voi fi cu totul un alt om și îmi voi regăsi acea liniște pe care fiecare vrea să și-o însușească. Am crezut foarte mult în acest lucru. M-am rugat împreună cu reprezentanții grupului meu, deoarece eram de vârste apropiate, ne-am înțeles foarte bine, iar acum, pur și simplu cred că atunci când voi pleca acasă și când voi ajunge, voi fi pur și simplu un alt om și parcă sunt în stare acum să încep o nouă viață, lipsită de păcate și de moravurile pe care le aveam mai înainte. Această experiență de la Butea ne-a ajutat foarte mult pe cei din grupul nostru. Doresc din tot sufletul ca aceștia să se prezinte și la anul Muntenia unde mai fi, ca să ne reîntâlnim din nou. Lăudat să fie Iisus!
Mă numesc Florina, sunt din Ajut. Tinerii din orașul nostru sunt pentru prima oară într-un grup la exerciții spirituale și cred că așa cum ați simțit cu toții, ne-am simțit și noi foarte aproape de Dumnezeu. Plus, o iubire plină ca să o împart celorlalți. Mă numesc Elisabeta și sunt din alt județ. Pentru mine, experiența pe care am trăit-o la Butea, sper să rămână pentru toată viața. Până la această seară, credeam că problemele mele sunt cele mai multe și cele mai grave. Eram tot timpul cu gândul la problemele mele și credeam și eram supărată. Și deci în jurul meu făceam numai tristețe, făceam pe ceilalți fii triști. Pe când am văzut pe cineva care era vesel și era, a avut o problemă pe care nu mi-aș fi închipuit că poate să aibă cineva o astfel de problemă și totuși era vesel. Pentru mine pot să spun că problemele mele nu mai există, deci să nu fim triști, să nu ne arătăm problemele, adică să nu fim triști față de cei din jurul nostru ca să nu degajăm tristețe. Totdeauna să fim veseli, ca în jurul nostru să fie veselie. Mulțumesc! Adriana din Focșani. Deci încercăm să... văzut în ei o transformare, erau plini de fericire și ar fi vrut să transmită și celor din jurul lor multă, multă fericire. Și lucrul acesta m-a făcut curioasă. Nu știam ce se poate întâmpla la exercițiile spirituale. Un al doilea motiv era acela de a face o spovadă cât mai bună. O spovadă ca pe o discuție liberă și deschisă. Și am avut revelația să simt că, într-adevăr, cu preotul la care m-am spovedit, am reușit să realizez acest lucru. Am făcut ca discuțiile noastre din grup să fie foarte libere. În grup am reușit să găsesc răspuns la anumite întrebări pe care le aveam în legătură cu modul în care mă rugam eu sau timpul pe care îl acordam eu lui Dumnezeu. Sper... Dana, tot din Focșani. Și aș vrea să fiu foarte scurtă, să vă împărtășesc o întâmplare din viața mea de aici și din zilele acestea pe care le-am petrecut împreună. Până acum nu știam să mă rog. Am avut... ca și orice alt tânăr, bănuiesc, multe neliniști, multe întrebări la care nu puteam răspunde. Am mers în biserică și am stat, cred că vă mărturisesc sincer, am stat cred că o oră și ceva, am plâns bine și apoi am zis să deschid puțin Scriptura. Nu știu, mi-a șoptit cineva să deschid Scriptura, am deschis-o și în momentul în care am deschis-o, nu știu, a fost o revelație. Adică am găsit exact răspuns la întrebări. Atât pot să vă spun. Cu sufletul plin că Dumnezeu există undeva. Vă rog frumos, nu-L uitați pe Dumnezeu, există cu adevărat. Mă numesc Alina și sunt din Târgu Ocna, reprezint grupa numărul 2 și pentru noi care suntem pentru prima oară la aceste exerciții, a fost o experiență unică. Vă mulțumim! Am venit aici pentru a ne împrieteni. M-a uimit credința care leagă acești oameni. Mă duc acasă și vreau să împărtășesc și altora experiența mea și cred că voi da exemplu și le voi arăta că noi tinerii suntem speranța lumii. Sunt un frate de-al vostru de la Cluj și dinainte de a veni aici știam că Domnul Hristos
este putere și veselie. Puterea am putut să o văd de mai multe ori până acum. Fiind pentru prima dată la o astfel de manifestare, cum este aceasta de la Butea, am avut ocazia să văd că atunci când Dumnezeu își întinde brațul deasupra noastră, putem să fim veseli și buni și buni creștini, indiferent dacă avem 15 sau 55 de ani. Dragi tineri, am trăit în ultimele zile cea mai frumoasă experiență creștină din viața mea. Aș vrea să mă împărtășesc această bucurie cu voi. Ce am învățat la Butea? Am învățat foarte multe lucruri. Am învățat să trecem de la a avea la împărții, am învățat să fim mai buni, să ne deschidem inima pentru a primi în noi focul dragostei lui Dumnezeu. Mulțumesc! Ce conspect, am venit cu un scop de a obține, de a crește în credință. Vreau să zic că aici am întâlnit o trăire spirituală foarte mare. M-am împărtășit și eu din ea, am să plec acasă mult mai încrezător, mai plin de credință. Și pentru aceasta vreau să mulțumesc celor care au fost în grup cu mine, deci în grupul 60, niște oameni deosebiți cu toții. Ar vrea să vă mulțumesc vouă tuturor că ați fost aici, că ați fost lângă mine și că ne-am bucurat împreună. Credeam că nu o să reușesc să comunic cu cei din grupul meu, dar ei, deschizându-și sufletul față de mine, au reușit încet, încet să mă facă și pe mine să mi deschid față de ei. Și astfel am reușit să vă împărtășesc și vouă gândul acesta al meu. Mulțumesc! Lăudat să fie Iisus, mă numesc Mihaela, sunt din Giurgiu și sunt reprezentanta grupului numărul 23. Aș dori să vă spun că gândurile mele cu care plec de la Butea sunt unele de sinceritate și de iubire față de voi, pentru că în aceste zile mi-am făcut foarte mulți prieteni și am încercat mai mult ca oricând să fie eu însumi. Am încercat alături de voi să îmi deschid inima față de Iisus și să înțeleg că a iubi aproapele este un lucru cel mai important. De aceea voi încerca, alături de cei din parohia mea de la Giurgiu, să organizăm o mini-Buta, dacă se poate spune așa, și să încercăm să reedităm momentul de aici. Vă mulțumesc! Bine. Îmi venea să plâng, dar nu știam de ce. Am mers în biserică, am început să mă rog și tot nu știam să-mi dau răspuns la întrebare. Și mi-am dat seama că asta a fost bucuria mea. Și am niște emoții că acum trebuie să ne despărțim mâine, dar bucuria rămâne pentru totdeauna și sper să ne întâlnim în Muntenia. Mă numesc Cornel Bărbuț din Bacău. Deci ar fi multe de spus, dar înainte de toate aș vrea să spun ceva la nivel personal. Deci chiar dacă o întâlnire la un asemenea număr înseamnă mult, poate chiar dacă uneori nu m-am regăsit, dar vreau să vă spun că totuși aici Dumnezeu m-a întărit în ceea ce vreau să urmez în continuare. L-am simțit pe Dumnezeu mai aproape de mine și m-am bucurat când am văzut atâția tineri care vor să-L urmeze pe Iisus îndeaproape. Se vede după ochi, se vede după zâmbet, se vede după comportament. Vă mulțumesc celor care îl urmați pe Iisus și aș vrea, pe mine tare mă bucură acest lucru, că suntem mai mulți care vrem să schimbăm lumea. Și
Aș fi tare bucuros dacă am rămâne în comuniune cu acest gând. Suntem în România o forță. Tinerii care dorim să schimbăm lumea. Să rămânem o forță. Mi-am notat câteva idei pentru ca nu cumva să uit careva dintre ele. Să fiu mai sigură. Auzim despre această întâlnire a tinerilor creștini catolici din întreaga țară. Din prima clipă mi-am propus să ajung și eu la acest eveniment, nu pentru că este o întâlnire între tineri, ci pentru că este o întâlnire creștinească. Pentru mine este pentru prima oară când particip la asemenea eveniment cu un număr de tineri atât de mare. Și cum ispitele nu lipsesc niciodată din viața omului, tot așa am avut și eu îndemnul pentru a mă răzgândi și a renunța la acest ideal. Dar lumina Duhului Sfânt nu mi-a lipsit și m-a luminat să găsesc toate mijloacele pentru a ajunge la acest punct culminant, pentru a ajunge la Butea. Bineînțeles, cu tinerii din satul meu. Aici mă simt foarte bine, dar nu va trebui să mă opresc aici, ci va trebui să colaborez continuu cu Hristos. Mi-au rămas întipărite în minte clipele petrecute aici, la Butea. M-au atins foarte mult cunoștințele cu tinerii din diferite regiuni ale țării. Am învățat noi cântece, dar cel mai mult m-au marcat meditațiile din timpul acestor zile, reflexiile personale, acele momente când în mare liniște poți auzi glasul lui Hristos în inima ta. Voi pleca de aici cu bucurie, dar în același timp și tristețe pentru că ne despărțim. Voi pleca după, cum s-a mai spus, cu bateriile încărcate, dar va trebui să am grijă ca nu cumva să se descarce repede. Iar acum le urez tuturor pace în Hristos și liniște sufletească. Și am încălecat pe un bici și am pornit cu toți aici. Și am continuat pe oșa și am ajuns cu toți la Butea. Și ne vom urca pe o casă și vom zbura cu toți acasă. Am liniștit și continuăm. Deci, acum va vorbi câteva cuvinte Părintele Săvoan Onton. Director al seminarului mic din Bacău, care lucrează în același timp cu tinerii și a lucrat și înainte, mult timp cu tinerii, cu tinerii din Iași. Îmi pare rău că n-am reușit să ajung mai degrabă la Butea, să prind atmosfera, să zicem, în desfășurarea ei. Am ajuns seara aceasta cu 2 ore înainte de Sfânta Liturghie, dar cunosc un pic cum merg întrunirile de tineret și m-am găsit și regăsit totdeauna în mijlocul tinerilor. Am ascultat acum ceea ce unul fiecare dintre voi a spus și personal sunt de acord cu voi până la un punct. Nu vreau să vă contrazic, dar vă spun, personal cuvintele mari mă sperie. Că suntem o forță, sau sunteți o forță, că de acum noi am trecut la vârsta a doua aproape, că sunteți o forță este foarte adevărat. Că veți schimba lumea, rămâne de văzut. Vedeți uneori cât este greu să schimbăm, să transformăm ceva în noi, d-apoi să transformăm lumea. Tot ceea ce s-a vorbit aici s-a vorbit la superlativ și este frumos. Eu aș vrea să rămână puțin, nu acel superlativ care a fost scos în evidență. Am găsit undeva o întâmplare din viața unui mare autor care întotdeauna mi-a spus mult, Carl Maria Rilke. Era student la Paris și spunea el în fiecare zi străbătea o stradă unde într-un anumit colțișor
cocerșetoare, mereu în aceeași poziție, cu privirea în jos, în pământ, cu mâna întinsă, cerea de pomană. Cerea este un fel de a spune, pentru că nu scotea niciodată un cuvânt, nu făcea niciun gest, parcă era o statuie. Acest scriitor parcurgea în fiecare zi acel drum, deseori îl însoțea o studentă sau alta, care de fiecare dată scotea câte ceva și punea în palma cerșetoarei. El nu o făcea niciodată și la un moment dat studenta contrariată zice: „Măi, dar cum poți să treci atât de indiferent pe lângă cineva care este în suferință? Cum nu te poți opri să-i dai ceva?” N-a răspuns. A doua zi a venit cu un superb trandafir, s-a apropiat de cerșetoare și l-a pus în mână. În momentul în care a simțit floarea, pentru prima dată și-a ridicat privirea, i-a sărutat mâna scriitorului și a plecat. O săptămână n-a mai fost acolo. După o săptămână, din nou, în același loc, în aceeași poziție, cu privirea în pământ. Din nou studenta remarcă: „Oare din ce-o fi trăit o săptămână întreagă, pentru că nu a mai cerșit?” Și scriitorul îi spune: „Din floarea pe care a primit-o.” Și continuă: „Poți să dai oricât, poți să faci orice, dacă nu pui puțin suflet, dacă nu dai ceva din tine în ceea ce faci, nu valorează sau valorează foarte puțin.” Același lucru vă spun și eu. Spuneți aici că mergând veți face și asta foarte bine. Dacă în ceea ce faceți nu veți scoate ceva din voi, dacă în ceea ce faceți nu veți pune ceva din sufletul vostru, nu știu dacă va reuși să îmbobocească sau să înflorească ceva. Și încă o idee, revin la ceea ce spuneați: suntem o forță, putem transforma, dar în același timp o forță care este contrariată. Acel conflict între generații pe care îl simțiți plecând din familie și apoi din societate. Aș ruga pe cei mai în vârstă să rețină un lucru. Nu mi-aparține ideea, dar este frumoasă. Cei mai în vârstă să nu uite că lumea nu se termină odată cu ei. Iar cei mai tineri să nu uite iarăși niciodată că lumea nu a început odată cu ei. Fiecare să înțeleagă ceea ce are de făcut și să pună un pic de suflet. Aceasta vă doresc. Vă mulțumesc! Bun, s-a mai neștiut de unde? Alina Iricinski și Roca Gabi. Cum și Rareș, sus, primatorii, aceia care v-au mai antrenat și v-au mai întrebat în grupurile Hie, când este găsit, probabil este primulțire, mulțime pe aici. La sectorul primire și apoi și plecare. Care... Și în pare și pe la sectorul liturgii, care v-au tot spus dacă trebuie să citiți o lectură sau nu trebuie. Să invităm pe scenă și invităm numai pe reprezentanta lor, Matilda, să vină aici, pe scenă. Unde este? M-a jos. Și în sfârșit mai sunt și alții dintre dumneavoastră care ați ajutat așa la... Uitați-mă un sector. Ema, sus. Ema din Cluj. Până vin, vă mai spun încă de o persoană care va încerca să vă vindece bolile, dacă a reușit, Agata.
Sus! Ema! Gata! Sus! Și pe ei mai este mulțime, nu se pregătește la un cântec, ci este acolo. Probabil e mai greu să vină până în față. Oricum e pe acolo. Așa, cei din față? Știm cum am putea să vă arătăm cât de mult vă iubim noi, tinerii din Butea. Am văzut! Și cât de mult ne bucurăm că ați venit la noi. Am vrea ca această comuniune să nu se termine mâine, ci să fie prezentă oriunde și oricând. Chiar dacă distanțele vor exista, inimile noastre să rămână legate de iubirea lui Hristos, căci astfel totul e în zadar. Poate mijloacele materiale nu v-au satisfăcut în întregime. Mă refer la cazare, masă și alte chestii de genul acesta. Dar nu asta e important. Încercați să puneți pe primul loc scopul pentru care ne-am adunat aici și pe loc secund celelalte insuficiențe și veți vedea cum totul devine frumos și perfect. Am dorit ca peste ani Butea să vă amintească doar de iubire, comuniune și un sat frumos din Moldova, unde cândva ne-am simțit bine împreună și încă ceva. Tinerii din Butea v-au pregătit ceva, veți vedea și veți aprecia. Totul pentru voi, dragi tineri. Și știți de ce? Pentru că vă iubim.